faptul că testele vor fi plătite de stat atât pentru angajații de la privat cât și de la stat pentru o perioadă nelimitată de timp și câte 10 teste pe lună, parcă. Își permite statul? Așa a rămas varianta? Ministrul Finanțelor trebuie să ne spună dacă își permite. Deocamdată am primit o variantă a acestui proiect de lege. Nu am discutat-o cu colegii mei, cu specialiștii. Astăzi o să discutăm. Să vedem, dar ca principiu știți foarte bine opinia mea că nu poți să susții nelimitat o astfel de cheltuială atunci când există un vaccin gratuit. Iar soluția este de a depăși pandemia este vaccinarea, nu testarea. Sunt cazuri speciale, adevărat, în care oamenii se pot vaccina, ok, atunci înțelegem, dar în rest nu este nicio soluție și trebuie să pornim de la principiul de bază sau de la ce am dorit cu acest certificat verde, acela de a crește rata de vaccinare. Dacă oferim o testare gratuită nelimitat, rata de vaccinare nu o să mai fie, nu o să mai crească. Asta se prevede în lege. Ce veți susține, modificarea ei? Dați-mi voie să vorbim cu specialiști. Eu v-am spus eu ce susțin și Partidul Național Liberal nu va susține astfel. Nu avem o dată când mai discutăm cu coaliție, poate dar mâine. Dar mâine va fi o întâlnire, veți aborda această temă? Dacă este mâine, da, vom aborda această temă. Dar cât timp ar putea statul să susțină totuși plata acestor teste? 45 de zile. Și rămâneți la varianta asta? A fost agreată, nu înțeleg de ce ne-am duce mai departe. Am agreat-o acolo, domnul Rafil era acolo, a spus da. Nu văd care sunt argumentele să mergem să schimbăm acea variantă. Era de la 60 la 45. Mi se pare un timp rezonabil ca cei care nu s-au vaccinat încă să se vaccineze. În același timp, vorbim de ceva vreme de această lege, de certificatul verde, refuz să cred că cei care nu s-au vaccinat acum 2 săptămâni sau 3 săptămâni au vreo scuză. Trebuie să se vaccineze. Dar credeți că va trece acest proiect de lege prin procedură de urgență până la finalul acestui an prin Parlament? Eu înțeleg că asta este... Eu sper că nu. V-am spus de el, eu sper că nu este doar o tactică de a tergiversa aplicarea certificatului verde. Sper să ne avem majoritate în Parlamentul României, n-ar trebui să fie o problemă, teoretic. În practică se mai întâmplă lucruri. Măsurile de relaxare acum de sărbători ar putea fi o frână pentru vaccinarea populației? Da, aici vă să știți că sunt puțin surprins. Eu mi-aduc aminte că am fost criticat astă vară când au fost măsuri de relaxare, când erau mai puțin de câteva zeci de cazuri pe zi. Astăzi vorbim de 1000 de cazuri pe zi și văd că se relaxează. Unii dintre cei care ne criticau astă vară acum sunt foarte relaxați. Eu privesc cu atenție ce se întâmplă în acest moment și vă spun că sper și îngrijorare, sper să nu am dreptate. Nu știu dacă este un moment ca să relaxăm. Certificatul verde, dintr-o cea certificatul verde oferea posibilitatea de a menține economia deschisă în această perioadă și de a avea o rată de vaccinare în creștere. Aceste măsuri de relaxare sunt luate chiar de premierul Nicolae Ciucă, printre altele, premier susținut de PNL. Da, este decizia guvernului, nu a fost discutat în coaliție așa ceva. Eu vă spun doar opinia mea, pentru că mi-aduc aminte în astă vară când am relaxat condițiile. Oameni care astăzi susțin această relaxare, atunci o criticau, deși, repet, atunci erau mai puțin de, erau câteva zeci de cazuri pe zi. Acum vorbim de peste 1000 de cazuri pe zi, totuși. Ați transmis aceste îngrijorări în coaliție? În fiecare zi.